Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face budincă de griș. Pentru această rețetă ne trebuie 1 litru cu lapte, 120 de grame de griș, 110 grame de zahăr, 2 gălbenușuri, 4 albușuri, 2 plicuri cu zahăr vanilat, o lingură cu esență de vanilie, coajă de lămâie, o lingură cu unt, o lingură cu pezmet, un praf de sare și opțional 3-4 linguri de dulceață. Punem laptele pe foc și așteptăm să înceapă să clopotească. Laptele a început să fiarbă, acum adăugăm grișul în ploaie, amestecând energic cu un tel să nu se facă cocoloașe. Fierbem grișul până ce începe să se îngroașe, amestecând continuu. Grișul s-a îngroșat, acum stingem focul și îl lăsăm să se răcească complet. Cât timp se răcește grișul, batem albușurile spumă, adăugând sare și zahăr treptat. Apoi punem zahărul vanilat, coaja de lămâie. Eu am coajă de lămâie cumpărată, așa, dar puteți folosi coajă de la o lămâie. Esența de vanilie și gălbenușurile. Și continuăm mixarea. Am terminat de amestecat toate ingredientele, acum le dăm deoparte. Peste grișul rece adăugăm din compoziția cu albușuri, câte puțin. Și incorporăm cu mișcări de jos în sus. Dăm compoziția deoparte. Luăm o tavă. Pe care o ungem cu unt. Apoi tapetăm cu pezmet. Apoi turnăm compoziția. Nivelăm. Și punem tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 40 de minute budinca s-a rumenit frumos. Este gata, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se recorească puțin, apoi o putem servi. Pentru mai multe rețete gustoase și sfaturi culinare, vă aștept cu drag să reveniți pe canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare!